Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Vreau să vedem ce mesaje urgente are Universul să-ți transmită în acest moment când tu ai intrat pe această citire. Ok, și avem primul mesaj, o persoană ușor rătăcită. E ca și cum te afli aici la o răscruce de drumuri, te afli într-o perioadă a vieții tale în care simți nevoia de ghidare și simt eu să-ți transmit că intuiția ta este cel mai bun GPS în toată această situație. De asemenea, văd faptul că te apropii din ce în ce mai mult de un anumit ideal, te apropii mult mai mult de ceva ce tu îți dorești din tot sufletul și poate pentru unii dintre voi, uite, să aibă legătură, uite, și cu o perioadă în care e ca și cum tu stai puțin mai departe de ceilalți, simți nevoia poate să te izolezi, dar în unele cazuri simt eu că are legătură și cu ideea aceasta de a sta deoparte, cu ideea aceasta de a face lucrurile diferit față de oamenii din jurul tău, pentru că eu văd aici clar că tu ai un alt fel de destin, da? Sau cel puțin începi să vezi că există posibilitatea să îți schimbi cumva drumul, să nu fie la fel cu ceilalți. Mai vreau un mesaj. Ia să vedem noi. Bun, se pare că e o perioadă aici în care fie te simți vinovat, da? E ca și cum simți că toată lumea are ceva cu tine, e ca și cum simți că tu ești persoana responsabilă de toate lucrurile negative care se întâmplă în jur. Însă, poate să fie și o perioadă în care e posibil să te simți aici neînțeles. Pentru unii dintre voi, totuși simt că sunteți într-un moment în care vă asumați poate o anumită vină, dar în unele cazuri poate să fie și un moment în care vă gândiți serios să plecați poate dintr-un cerc de prieteni în care nu vă mai regăsiți, poate chiar să plecați dintr-o nu știu, dintr-un loc de muncă, undeva unde, nu știu, parcă toată lumea arată spre voi, da? Toată lumea e ca și cum zice, mai tu ești vinovat. Din nou este acea idee cum că tu totuși vezi lucrurile diferit, totuși tu poate nu aparții acelei adunări, da? Poate tu nu aparții din punct de vedere emoțional, poate chiar acelor prietenii sau chiar acelor persoane. Mai vreau un mesaj. E posibil ca unii dintre voi să aveți un rol foarte important în viața celorlalți, poate în familie, poate în cercul de prieteni, poate la locul de muncă și atunci e normal să se simtă această presiune. Următorul mesaj, uite, avem aici două persoane, da, care stau spate în spate. Fie pentru unii poate să fie vorba despre o separare, fie în unele cazuri poate să fie vorba și despre doi oameni total diferiți. Pe de o parte, uite, dacă ești femeie, e ca și cum în momentul de față ai avea nevoie de un bărbat, da, care să te ajute, care să poată să ocupe și de copil sau poate să ocupe de lucrurile acestea emoționale, însă dacă ești bărbat, e posibil să simți nevoia în acest moment să te concentrezi mai mult pe casa ta, da, pe familia ta. Uite, văd aici foarte multă epuizare pe de altă parte. Da? E foarte multă epuizare. Unii e ca și cum nu mai reușiți, da, să faceți ceea ce v-ați propus. Hai să vedem în continuare următorul mesaj. Wow! Se pare aici, uite, că ai ocazia să-ți găsești foarte curând un cerc de oameni care să te înțeleagă. Posibil să fie niște prietene, posibil să fie poate chiar persoane din familie sau poate chiar la locul de muncă să găsești o echipă sau să găsești niște oameni pe sufletul tău. Unii e posibil să vă găsiți aici, uite, alinarea în partea de artă, da, de creativitate, poate chiar să vă găsiți alinarea pe partea aceasta de animale de companie, da? Poate acolo, știu eu, de acolo vine ajutorul. Mai vreau un mesaj. Aici simt eu că e ca și cum urmează o perioadă de relaxare pentru tine. Parcă e un moment în care începi să te bucuri de viață și aici toată povestea asta să știți că poate avea legătură cu un eveniment important. O zi mare, o zi sfântă, o perioadă a sărbătorilor, pentru că uite, e ca și cum cineva aici a obosit. Da? Pentru unii poate să fie și o oarecare contradicție în legătură cu ideea de relație.
Sau pot fi, știu eu, oportunități la dublu, adică pe de o parte ai un prieten care îți este alături, cu care stai, comunici, doar că din punct de vedere personal, dacă și relație serioasă, e posibil aici să nu rezonați sau să nu fiți de acord. Mai vreau un mesaj. Ok, au ieșit foarte multe mesaje. Ce văd aici e o situație. E că și cum vreți să plecați undeva. Uite că mi-apare un fel de drum. E un drum pe ultima 100 de metri. Și ce mai văd eu e că și cum este și o oarecare teamă ca cineva să nu te învinovățească sau există o oarecare teamă ca cineva să nu reacționeze dur. Este și o persoană ușor agresivă în unele cazuri. Dar și cineva care cumva se maturizează mai repede decât e cazul. În unele situații e că și cum se pune punct aici la o perioadă în care cineva a reacționat într-un mod imatur, poate chiar se pune punct la o perioadă în care cineva nu a fost foarte corect, foarte drept. Interesant. Și e posibil aici, nu știu, să fie nevoie să dai la spate niște situații, niște persoane, un anumit mod de a acționa. Tocmai, da, pentru a, cum să zic eu, tocmai pentru a-ți găsi liniște. Da? Pentru că e ca și cum tu ai nevoie de liniște, uite, ai nevoie de familie, ai nevoie de oameni care îți sunt aproape. Voi lua un ultim mesaj și apoi continui cu un oracol. Da. Posibil aici ca pe de o parte să-ți găsești liniștea, pe de altă parte să fie ca un fel de supărare. Da? Însă văd aici, uite, o persoană mai matură care te poate ghida, care îți poate da niște sfaturi, care poate sta alături de tine. Poate e cineva care are o mai mare experiență, fie profesională, fie în general, da? De viață. Hai să vedem acest oracol, ce transmite pentru tine. Și avem porcul, da? Abundență, bucurie. Bucură-te de lucrurile simple din viața ta și ai încredere pentru ceea ce tu îți dorești. Deci e clar, știi, să cere să te bucuri poate chiar de plăcerile mici ale vieții și să lași puțin acest stres deoparte, să lași puțin această agitație deoparte. Avem pelicanul aici, din nou abundență, sacrificiu de sine, conexiune. Oferă din inimă și ai încredere că viața îți aduce înapoi. Da? Aici, pentru cei mai mulți dintre voi, să știți că are legătură cu faptul că vi se cere să oferiți necondiționat, cumva să nu aveți pretenții, da, să primiți înapoi sau știu eu, poate chiar să nu aveți pretenții să vi se ofere ceva. Da? Este despre a iubi necondiționat, este despre a oferi, despre a ajuta fără să aștepți ceva în schimb. Mai vreau un mesaj. Avem șarpele, transformare, vindecare, renaștere. Ți se spune să-ți redescoperi acea putere interioară aici. Deci e un moment în care ți se cere să-ți descoperi, da, acel talent, acea poftă de viață. Exact cum spuneam, deci despre a te bucura așa de micile plăceri. Din nou mi-apare o persoană loială, avem un câine, da? O persoană care ți este alături și ți se spune așa, să fii loial iubirii și să legi conexiunea să te ghideze, adică nu-i neapărat nevoie, da, să și rămâi cu o persoană sau nu-i neapărat nevoie să ai neapărat pe cineva ca să te ducă fericirea. Deci e și despre asta. Vorbește adevărul tău într-un mod gentil și ascultă cu foarte multă compasiune. Mai vreau un mesaj. Ok, au ieșit două și avem Scorpionul și cu Cameleonul. Eu simt aici să-ți transmit că ți se cere să te adaptezi unei situații. Adică și cum ți se cere să trăiești și viața de adult, dar și viața de copil interior. Și viața de copil interior e și despre a-ți oferi micile plăceri ale vieții, despre a te bucura așa ca un copil de ceva ce-ți cumperi, de un moment al tău, de ce nu? Avem aici Scorpionul care vorbește despre intensitate, transformare, sacrificiu.
lasă trecutul în urmă și ridică-te, da, cu claritate, da, fără teamă. Deci ți se cere aici să faci o transformare, să-ți recapeți acea putere. Iar apoi avem cameleonul, din nou vorbește despre a te transforma, vorbește despre adaptabilitate și de asemenea ți se spune să te camuflezi așa cum ai nevoie, dar niciodată să nu-ți pierzi culoarea adevărată. Frumos. Deci e clar că spre așa ceva se tinde. Este despre a te adapta la o situație, este despre a învăța, despre a face schimbări. Da? Despre a fi cumva mai maleabil, îmi vine să transmit. Iar apoi avem rața, da? Care din nou vorbește despre versatilitate, da? Armonie, urmează cu eleganță ceea ce contează. Da? Ți se spune să mergi așa cu valul. Frumos. În unele cazuri ți se spune de asemenea să nu mai fii atât de sincer sau de sincer. Hai să vedem acest tarot ce transmite. E un tarot foarte drag mie, un tarot nou. Avem ursul. Da? Deci aici este vorba despre o persoană foarte puternică, cineva care se mișcă greu, este o persoană pe care te poți baza, este o persoană cu un statut solid sau poate să te reprezintă pe tine. Da? Uite, avem aici o femeie puternică și o femeie foarte sinceră. Dar e posibil să aveți parte și de personaje mai ciudate. Și avem aici bărbatul și hotărârea. E clar aici că o hotărâre trebuie luată și are legătură cu acest bărbat. Fie tu trebuie să iei hotărârea în legătură cu omul ăsta, fie omul ăsta ia hotărârea în legătură cu tine. Dacă ești bărbat, ți se cere foarte clar să fii hotărât. Să fii hotărât și să acționezi. Văd un noroc aici care are legătură cu o călătorie în familie sau cineva din familie care vine către casa ta. În unele cazuri poate să fie vorba și despre o mutare. Mai vreau un mesaj. Din nou, ideea de casă. Poate ți se cere să stai mai mult acasă sau să te apropii mai mult de familia ta. Uite, pentru că văd aici o schimbare. Este o schimbare în bine și din nou mi-apare un prieten care îți poate fi alături pe tot acest parcurs. Cineva care îți poate înțelege, poate chiar nevoia de izolare, cineva care îți poate înțelege nevoia de a da un pas în spate. Și eu cred aici, uite, că vei găsi cheia, vei găsi soluția pentru a avea acel echilibru între masculin și feminin sau pentru a găsi acel echilibru în relația poate în care te afli. Din nou, cartea vieții, da? Și avem inelul de aur. Deci e din nou despre a învăța să iubești, despre a învăța să te conectezi cu ceilalți. Deci e o lecție aici pe care tu o vei învăța. Hai să vedem în continuare ce zice acest oracol. Avem o persoană care se joacă, da? Avem jucătorul, o persoană șarmantă, manipulatoare, o persoană care testează. Deci poate să fie și un om în jurul tău mai manipulator așa din fire, căruia îi place să se joace. Este o persoană căreia îi place foarte mult să acționeze într-un mod complicat. Iarba este verde, da? Avem gelozie, o opinie mai bună, nefericire și faptul că cineva dorește mai mult. Uite, aici e o problemă, clar, în plan personal. Da? E o problemă în plan personal sau pentru unii e posibil să vă raportați la prieteni, să vă raportați la ceea ce este în jurul vostru, ceea ce e greșit. S-a întors o carte, o întâlnire de destin, ceva ce așa trebuia să fie. Și avem familie, generație, copii, origine. Deci e vorba de o hotărâre aici, de destin,
care fie ține de ideea de familie, fie aici hotărârea aceasta poate avea legătură, poate chiar cu niște prieteni sau persoane apropiate, poate chiar cu ideea de a-ți întemeia o familie. Dar este clar aici că cineva totuși ascunde un mister. Da? În legătură cu o persoană nouă sau poate chiar în legătură cu un nou mod de a acționa. Avem lichidul curajului, curaj, încredere, intoxicare și un comportament vechi. Se pare că cineva aici tot nu renunță la un anumit comportament și este clar aici că trebuie să elimini tu acest personaj din viața ta. Pentru că, uite, avem anxietate, stres, atacuri de panică, adicții. Aici, pentru unii, e ca și cum sunteți într-o relație toxică și de acolo pornește toată povestea. Ia să vedem un ultim mesaj din acest oracol. Multe mesaje. Avem călătorie, a merge în direcția potrivită, motiv, sezon, timpul vieții. Deci e ca și cum ție ți se pregătește un alt drum. Da? Poate tu deja îl vezi, poate tu deja simți și este clar că această schimbare e inevitabilă. A avea foarte multă iubire de oferit, șarm, a te mișca foarte rapid. Deci este clar aici o schimbare foarte rapidă care ți se pregătește. Da? Și e posibil ca tu încă să nu înțelegi. Și avem așa, cheia, avem o deblocare, a arăta cum se simt ei, a fi pregătit să-ți oferi ție totul, a deschide o carte, a fi disponibil. Deci e ca și cum aici tu găsești cheia, tu găsești soluția spre drumul tău, tu găsești soluția la foarte multe probleme. Și avem o ciupercă aici, a pierde contactul cu realitatea, cineva care își schimbă mintea, cineva care visează, cineva care nu este real. Deci este clar aici că e cineva care nu vede lucrurile clar și care e posibil să îți dea niște idei greșite sau să te ghideze greșit. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.